și ajunge aici pentru biserică. După trei zile de urmă, coordonatorul de lucrări în cadrul proiectului, profesorul Constanchi, ofițerul centru operațional. În 2004-15 decembrie, după hotărârea guvernului 1492, s-a ființat inspectoratul în stație de urgență de Jalcăsului Constanța, prin fuziunea dintre Brigada de Pompieri de Jalcăsului Constanța și Inspectoratul Județean de Protecție Civilă. Din această fuziune am preluat și atribuțiile și misiunile specifice protecției civile. La modul cel mai general, ca obiect de activitate al inspectoratului, prevenirea, gestionarea managementul situațiilor de urgență. De riscuri pe care le încercăm să le prevenim, să le gestionăm, pleacă de la incendiile care ne ocupam și până în 2004, până la, ce să spun, căderi de obiecte din atmosferă sau din cosmos, poluări, 70 de localități în județul Constanța, 3 municipii, 9 orașe și 58 de comune. Ca distribuție de angajamentul de studiu judicios repartizate ambulanțele acestea, încercăm și zic eu reușim în colaborare cu unitatea de primire urgență, doamna cu domnul Dorea, cu să ne îndeplinim misiunile. Ca populația județului, 700.000, aproximativ 700.000, ultimul trece să nu din noi vrem trebuie să spunem oficial. Necesitatea formării continue există deja și pentru paramedicii care sunt deja încadrați și au cursurile făcute. Anual ei sunt evaluați. Asta presupune că anual ei trebuie să aibă un loc unde să se pregătească și ei se pregătesc acum, dar condițiile în care o fac sunt improprii pentru că nu există spațiul adecvat. Între ei există formatori deja pentru această activitate. Există paramedici formatori, există asistente care au statut de formator în cadrul UCUS MURT, există medici cu statut de formator în UCUS MURT. Avem baza materială, deci avem echipamentele necesare, manechine, videoproiector, defibrilator. Deci avem ce ne trebuie pentru a face instrucția personalului UCUS MURT. Nu avem la ora actuală un spațiu adecvat pentru așa ceva. Asta a fost cea mai mare problemă. Să dezvoltăm structura singurului pentru că asta înseamnă un număr din ce în ce mai mare de oameni care vor avea nevoie de pregătire și de evaluare continuă. Iar în completarea doamnei doctor, am fost nevoiți să trimitem la Turcia doi dintre instructorii noștri ca să-i pregătească pe zmodriștii de acolo, pentru că nu era centrul acesta și am avut oameni care au stat acolo 2 săptămâni de zile. Instructorii pe care noi vom folosi în acest centru. Am creat posturile necesare. Le-am încadrat cu personalul pregătit. Am identificat spațiul. Partea medicală. Cea mai mare parte a muncii a personalului va fi cu cel în care la inspectoratul nostru. Adică nu vom cheltui bani pe manoperă sau pe categorie. Intrarea etajului 3. În speță, refacerea instalației electrice, instalații tehnice și sanitare, igienizarea spațiului, gen fiel, sugrăferi, pletuieri, placarea presii faianță, refacerea partoselilor, speță partoseală caldă, parchet unde este cazul, partoseală de rece presie, deci înlocuirea geamurilor, ușilor. Practic, spațiul este numai trebuie amenajat. În felul acesta, având centrul nostru de pregătire, nu mai putem să arătăm cu degetul unii autorimisme pregătiți. Deci, suntem nevoiți să ridicăm gradul de profesionalism.